Ți-a cu croață, bă? Nu, nu, că e roșu, galb și albastru. A avut unul ăsta. Da, atât de frumos ca asta, dacă l-ați văzut, de lângă pomul ăla mare. Da, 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 pe aici avem animal, avem animal. Da, da, da. L-am explicat la ăștia, dar că ei nu înțelegeau ce scos să lase de aici. Zic, bă, prostilor. Petre, spune-ne, ce e cu steagul acolo? Ăsta e domnul țăran, nu, pune de mult are pus aici. Pune om cum se cade, la rândul lui. Să înțeleg că e mai patriot de felul lui. Da, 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 e foarte patriot. Da, chiar dacă el e croat, da? Da, el e croat, croat. Dar văd steagul românesc. Românesc, că trăim în România. Spune-mi, tu ce simți pentru steagul românesc? Îl respecti? Cum să nu, dacă nu contează ce naționalitate ești, dacă ești în România, trebuie să fii român. Cum te numești? Ațecan Pătru, de la Nelemet. Până mă. Da, dacă nu e apa aici, nu-i... Noi aducem apa.